Salutare băieți! Astăzi vă prezentăm modelul GLC de la Mercedes-Benz, modelul hibrid 2021 model, care are o motorizare pe benzină de 2000 și un motoraș electric, să zicem așa, care împreună scot 320 de cai. O mașină destul de puternică, destul de avantajoasă, o mașină care te ajută și în oraș și în afară. În oraș poți merge electric și în afară are destui cai. O mașină care consumă puțin, o mașină, după cum se vede, care are garda foarte înaltă, tot destul de bine, are pachet AMG interior-exterior, are pachet business și care pot să spun că sunt foarte mulțumit de ea. Haideți să începem cu farurile, care sunt foarte inteligente. Care noaptea dezvoltă o lumină foarte puternică, schimbă singur automat faza lungă și faza scurtă la întâlnirea altei mașini, deși nu este nevoie de fază lungă. Avem aici o cameră frontală și mai avem și încă una la parbriz. Da. Mașina este foarte inteligentă, are foarte mulți senzori, da? Senzori de parcare, cât și senzori pentru siguranță. Trapa de deasupra te ajută la un condus confortabil. Oglinzile sunt pliabile, cu lumini și camere de Deci mașina are 360 de grade camere. Da? Anvelopele de pe spate sunt 285 pe 20, pe când în față sunt puțin mai înguste și sunt de 255 pe 20. Așa cum am spus mai devreme, mașina este hibrid. Aici în spate este pentru încărcarea electrică. Da. Putem încărca acasă, cât și la prizele celelalte de la stațiile de încărcare. Iar aici este pentru benzină și este EQ Power. Jențile sunt AMG și cam atât. Pragurile, care pentru unii e un avantaj, pentru alții dezavantaj. Avantajul la prag este pentru cei care parchează mașina alăturată. Când deschid portierile, nu pot zgâria ușile noastre, deoarece se ating în prag. Iar dezavantajul la praguri este atunci când plouă și vrei să cobori din mașină, dacă nu ești atent, te poți murdări pe pantaloni. Spatele este puțin agresiv, să zic așa. Haideți să prezentăm și portbagajul. Portbagajul, zic eu, e destul de încăpător. Astăzi a fost probat cu 11 baxuri de apă la 2 litri. Da? Aici avem iar un mic portbagaj care ținem cablurile pentru încărcare. Da? Pentru la priza de acasă aici. Deci priza de acasă.
Avem ștecherul aici. Din câte am înțeles, durează undeva la 8 ore încărcarea. Iar aici, pentru stațiile de încărcare 7 kW, 20 maxim. Nu se poate încărca la stațiile de încărcare de 100 de kW pentru că viteza pentru a încărca este lentă, nu e ca celelalte mașini. Vă spun asta că scaune, să zic electrice, nu știu dacă sunt electrice, ele se acționează de aici electric, probabil să deschide o siguranță și un arc le trage în jos. Nu le pot numi electrice, alții le spun electrice, dar e destul de încăpătoare mașina, da? Acum, ca să le ridicăm, trebuie manual, de a le numesc non-electrice. Ce pot să vă spun? Lumini interior pentru portbagaj. Aici sus avem lumină de noapte și închiderea electrică a portbagajului. Haideți să vedem și în spate. Deși scaunul este reglat pentru mine, scaunul șoferului, pentru un șofer de 1,86 înălțime, după cum se vede, e spațiu foarte confortabil aici, da? Avem și ceva, un mixel terasă, punem ce este nevoie, da? LED-urile pe spate, iluminatul, avem aici gurile de ventilație pentru căldură și aer condiționat, avem și o cotieră care încă mai putem pune ceva aici, așeza. Îl zice pachet business pentru o tabletă sau altceva. Dacă avem nevoie să punem și un păhărel aici cu înălțime, adică stai foarte confortabil, cu toate că față de GLC, cel care nu este cupe, e puțin mai înalt aici, da? Puțin mai înalt, nu vine coborât așa, dar și aici stai foarte, foarte confortabil, adică și în caz de dă mașina într-o groapă, deși nu simți groapa, sau eventual te răstorni, ai unde să te joci cu capul, da? Ce pot să spun? De partea din spate, foarte confortabil. Mașina este de familie, e pentru 4 persoane foarte, foarte încăpătoare, confortabilă, elegantă din toate punctele de vedere. Am ajuns la partea din față care este cea mai importantă. Volanul, după cum se vede, este multifuncțional. Orice poți seta din el. Aici consola la fel. Toate sunt foarte tactile, foarte inteligente. Aici avem un touch foarte diferit față de alte mașini. Poți comanda orice, are și control vocal, poți vorbi cu ea. Are camere 360 de grade, cum am spus mai devreme. Încălzire pe scaune, da? Deci doar încălzire, nu și ventilație. Scaunele din față au 3 memorii, putem memora 3 poziții, atât scaunele cât și volanul. Geamuri electrice față-spate, oglinzile sunt inteligente, da? Cu senzor pentru unghiul mort și jucăușe, dar o să vă spun în alt vlog de ce le numesc eu jucăușe. Suport pentru ochelari, haideți să începem de sus, becuri, da? Parasolar cu oglindă. Apropo de lumina ambientale, acum este încă lumină afară și nu se văd clar, o să filmăm un alt vlog seara pentru faruri și luminile ambientale din interior. Avem aici o încărcare wireless, da? Și zona unde trebuie să așezăm. Mai avem aici un
un dulăpior frigorific, să zic așa, depinde la cât este setată clima și putem ține o apă rece, să o ținem la temperatura introdusă, deci nu punem o apă caldă și după aia o răcește, nu, o punem rece și el o va ține rece chiar dacă afară este foarte cald și în mașină nu poate să fie cald, că are o climă destul de performantă. Despre climă ce pot să vă zic, că într-un minut maxim, chiar astăzi a fost foarte cald, a fost 40 de grade la umbră și într-un minut maxim deja s-a făcut o temperatură confortabilă în mașină. Despre bord, cheia deja nu mai există, să o introducem în contact, avem butonul Start Stop, da, bordul, LED, tableta, care și ea este destul de inteligentă. Avem și camera de interior care o să vă arăt în alt vlog. O oglindă pentru partea din spate, foarte micuță și este într-un loc amplasată foarte bine. Ai vizibilitate maximă în spate. Și cam atât pot să vă spun în acest vlog despre interiorul mașinii. Haideți acum să vedem și motorul. Motorul de 2000 benzină, cum am spus și mai devreme. Este un motor, aș putea să zic, destul de micuț, ca și volum, dar destul de puternic. Da, un motor de 2000 care scoate 211 cai, doar pe benzină, și 109 cai motorașul electric. După cum vedeți, și lichidul pentru baterie este aici. Așa că cam asta a fost prima prezentare a acestei mașini. Este o mașină frumoasă, zic eu, ca și culoare, ca și aspect exterior-interior. Și vă așteptăm și la alte vloguri pentru a vedea mai departe tot ce are această mașină. Vom vorbi despre toate: siguranță, partea electrică, design, tot. Partea inteligentă, nu știu, parte negativă, nu că vreau să laud firma Mercedes, dar până acum nu am găsit nimic la ea negativ. Salutare și ne întâlnim la următorul vlog.